Am deschis iar un ETB Chaos Rising. Poate de data asta nu mă distruge financiar. Uite, așadar să încep un ETB. Primul pachet și deja dăm cu un hit. Ultra rare. Cobalion. Drăguț. Dă-mă și un double rare. Sincer, sunt nerăbdător pentru următoarele seturi, mai ales că hype-ul începe ușor să moară și cred că asta e bine. Perfect Order, Chaos Rising și probabil și Pitch Black par mult mai puțin scalpate momentan, ceea ce probabil înseamnă un singur lucru: 30th Anniversary o să fie un dezastru. Bun, încă un double rare, Sinsino EX, dar oare pot vedea și eu, please, un Illustration Rare? Vreau și niște cărți frumoase din Chaos Rising. Hai cu niște Last Pack Magic. Altceva Illustration-ul ăsta.